O să încep tu, dragă Aida. Bună seara și bine ați venit! Bună seara, bine v-am găsit, dragile mele. Mă bucur să vă revăd pe unele dintre dumneavoastră. Mă bucur să vă cunosc în seara aceasta pe cele nou venite. Nu știu exact cum a sunat anunțul, pentru că la mine a ajuns informația direct de la Mihaela. Cu siguranță, în seara aceasta, noi vom face un fel de deschidere către noul an, într-un fel aparte, o deschidere din cele mai profunde energii ale noastre și sper ca împreună să creăm acea putere a grupului care să ne scoată din zona de confort. Pentru cei care au participat data trecută, acesta este primul webinar, webinarul pilot, aș putea spune, webinarul introductiv dintr-o serie de 5 webinarii care fac parte din programul Cei 4 Stâlpi Wellness pentru terapeuți, vindecători, antreprenori, cei care lucrează în lumea aceasta a dezvoltării personale, a vindecării și a lucrătorilor în lumină. Desigur, data trecută, cei care ați participat și ați binevoit să vă înscrieți în acest program și să scrieți, să spunem, noi începuturi pentru dumneavoastră, v-ați luat odată cu acest, să spunem, angajament și o responsabilitate spre a aduce lucrurile și lucru cu sine într-un anume punct, la nivelul următor. Și îmi dau seama că nu este atât de simplu să ieșiți din zona de confort. Vă felicit că ați făcut-o și că ați luat această decizie, pentru că și eu, cu mulți ani în urmă, când veneau către mine astfel de programe, ziceam pas sau mai amânam, pentru că eu aveam lucruri de făcut și adică de stagnat, nu lucruri de făcut, mai trebuia să stau în zona aceea de confort și nu-mi plăcea când cineva venea la mine și mă impulsiona. Desigur, inițiativa cu care am venit către Mihaela, care coordonează acest proiect în cadrul Academiei Terranova sau către grupul Summitului, că în principal sunteți persoane care faceți parte din această mișcare globală, aș putea să-i spun globală, o mișcare, să-i spunem, la nivel național. Așa. Fără Mihaela n-aș fi reușit să dau acest, cum să vă spun eu, dar al meu și ea să pună acest dar al ei, pentru că împreună noi am creat acest program cu scopul de a, cum să vă spun eu, de a aduce mai multă claritate, mai mult curaj tuturor celor care au un dar de oferit, au un har pe care vor să dea mai departe, și noi nu facem altceva decât prin claritatea asta și prin energia pe care o aducem să încurajăm cât mai mulți oameni să se deschidă, să se cunoască mai bine, să învețe să lucreze cu resursele lor interioare și din prea plinul lor să dăruiască mai departe. Deci ceea ce vrem noi să realizăm și sper să realizăm este acel lucru de a crea de fapt un context prin care fiecare să simtă că poate accesa, are mai mult curaj să acceseze acele resurse interioare, are mai multă claritate să o facă dintr-un spațiu safe, unde să se simte și încurajat și, cum să vă spun eu, se poate alia, se poate asocia cu alte persoane care vin cu aceeași deschidere și care doresc să facă o călătorie similară. Desigur, o să aflați mai multe la finalul programului, pentru că cei care sunt astăzi pentru prima dată alături de noi vor primi la final un voucher prin care pot intra în programul din ianuarie, da? Să spunem, la un preț modic, și noi, fiindcă suntem la final de an și este luna cadourilor, ne-am gândit ca din energia noastră să oferim, astfel încât voi să primiți acest cadou într-un fel în care să vi-l permiteți într-un număr cât mai mare. Bun. Nu o să insist foarte mult, o las pe Mihaela să spună de ce momentul acesta 12-12 este atât de important, pentru că portalul acesta care s-a deschis, știu că e un portal care permite ca, eu știu, către pământ să curgă niște energii foarte puternice,
prin care noi să putem accesa mai ușor darurile și harurile noastre. Este într-adevăr, așa cum spune Mihaela, un sfârșit de ciclu, dar și un început de ciclu, deci un moment foarte bun pentru noi începuturi. Și 12-12, din câte știu, este sub simbolul măestriei și este foarte propice pentru ascensionare spirituală și ne ajută pe noi și ne motivează să mergem mai mult în zona asta de dezvoltare personală, îmbinând-o într-un mod armonios cu zona de carieră, de antreprenoriat sau de business. Mihaela, îți dau cuvântul și pe parcurs o să mai clarificăm despre scopul întâlnirii de astăzi. Mulțumesc foarte mult, Aida. Mă bucur să mă aflu în această seară alături de voi, în această zi magică de portal 12 a 12-a. Și dacă ne gândim cumva și vorbim despre puterea lui 12, gândiți-vă că de fapt totul este 12. Avem 12 luni, avem 12 apostoli, da? Și de fapt se încheie creația. Deci dacă ne gândim la inclusiv din Biblie, prima dată a fost cuvântul. Deci cuvântul este creație, iar noi prin cuvânt suntem creatori. Prima dată a fost cuvântul și cuvântul a fost al lui Dumnezeu și Dumnezeu este cuvântul. Ce aș vrea să înțelegem cu toții este că fiecare dintre noi este Dumnezeu. Să încetăm așadar să-L vedem pe Dumnezeu în afara noastră. Eu, cel puțin, prima dată când am auzit acest lucru, aproape că nu puteam să mi-l spun mie. Cum adică eu sunt Dumnezeu? Pentru că noi suntem obișnuiți să ne uităm în sus când ne gândim la Dumnezeu, să fie ceva din afara noastră. Și în momentul în care știm, deci nu doar să spunem, dar să avem această certitudine că noi suntem Dumnezeu, noi suntem parte din... Deci acea esență divină din interiorul nostru este parte din Dumnezeu. Noi toți suntem fii de Dumnezeu. Și în momentul în care înțelegem și simțim acest lucru, în acel moment, zic eu, este cumva și o mare responsabilitate. Pentru că știm că noi ne creăm realitatea și că întreaga responsabilitate a alegerilor noastre este de fapt a noastră. Adică răspunderea nu mai este, știți, acea tendință, de exemplu, de a da vina în exterior sau de a da chiar vina pe Dumnezeu. Da? Sunt persoane care se supără pe divinitate, pe Dumnezeu. De ce, Doamne, mi se întâmplă mie asta? Sau cumva Dumnezeu este de vină pentru ce ne place, ce se întâmplă, să zicem, mai puțin bun în viața noastră. Și acesta este cumva și un apel la sufletul nostru, la spiritul nostru, la conștiința noastră, cumva de trezire și de înțelegere dincolo de acest plan 3D, pentru că noi suntem ființe multidimensionale și cred că a venit timpul să ne comportăm ca atare și să ne exploatăm la maxim acest potențial. Cam asta ar fi în mare ce am avut eu de spus despre puterea lui 12 și eventual o să mai vorbim puțin spre final, dacă mai este timp, despre cum putem manifesta ceea ce ne dorim, intențiile noastre, prin metoda Theta Healing. Pot să dau câteva sugestii, dar asta zic spre final. De ce? Pentru că înainte ca noi să manifestăm, este important să avem claritate. Și am observat că pentru foarte multe persoane a avea această claritate este dificil. De ce este dificil? Pentru că nu ne luăm timp să stăm cu noi. Nu ne rezervăm acel timp de a ne întreba inima și sufletul ce ne dorim cu adevărat. Dincolo de ce
ne spune nouă mintea că ar trebui să avem un lucru sau altul, că, eu știu, o relație sau alta, un job sau și așa mai departe. Acea conectare reală cu interiorul nostru, pentru că din interiorul nostru trebuie să plece claritatea. Deci claritatea, dacă este în interiorul nostru, o putem apoi reflecta și o putem duce în exterior. Dar dacă noi, în interior, nu avem claritate, o să ne trezim chiar că ne autosabotăm. De ce? Pentru că odată vrem ceva, a doua zi nu mai vrem lucrul acela, vrem altceva. Sau manifestăm, facem o meditație de manifestare și urmăm toți pașii și manifestăm și apoi ne trezim că nu avem încredere sau că nu ne mai dorim acel lucru sau acea nesiguranță că se va împlini este de fapt ce ne sabotează, da? Și ce face ca dorințele noastre să nu se împlinească. Dar universul este, cum să zic, este corect cu toată lumea. Dacă nu manifestăm, este pentru că noi undeva în acest proces ne autosabotăm. Și ce vom face începând de astă seară este să ne descoperim pe noi. Și aș vrea, dacă îmi permiți, Aida, înainte de a-ți da cuvântul, să citesc un citat care mie mi-a plăcut foarte mult. Îl am de la cursul de consilier dezvoltare personală pe care l-am terminat anul acesta și care mi-a plăcut foarte mult. Și aș vrea să-l citesc și să fie ca un punct de reflectare pentru voi, pentru seara aceasta și pentru anul 2024, de ce nu? Ce-mi place? Aventura lecturii. Să nu am nimic de făcut. Să dau roată prin creierul meu. Să fiu îndrăgostită. Să mă lupt cu defectele mele. Să fiu un fel de martor al trecerii mele pe aici. Zacusca. Să mă împac cu oameni cu care la un moment dat nu ne-am înțeles. Să merg pe jos. Mirosul de hârtie. Senzația de a fi și de a nu fi aici și acum în același timp. Țuica. Pacea. Amintirile. Înfrângerea răutăților din mine. Patul tare. Să fac cumpărături. Salata de andive cu ananas, mere și portocale. Să văd lumea. Să caut în tot fărâmă de bun și de frumos. Parcurile. Independența mea. Muzica care e muzică și bărbații care sunt bărbați. Să mă caut și să mă uit din când în când. Îmi place lemnul. Are miros, are viață și are istorie. Îți spune o poveste. Ce poveste îți poate spune metalul? Mă uit la masa de lemn la care sunt și mă gândesc câte păsări s-or fi odihnit pe copacul din care e făcută și câte cântece o fi ascultat, de câte ori o fi înflorit. Este un citat un fragment, de fapt, din Oana Pelea, care se numește Jurnal și care ne îndeamnă cumva la a reflecta. A reflecta din poziția aceasta de martor, ca și cum ne-am privit noi pe noi, dar undeva așa din afară, sau ca și cum ne-am uitat la un film, dar la filmul vieții noastre. Și cu asta închei. Aida? Da, m-am gândit la toate astea, că într-adevăr viața noastră e o amalgamă așa, și pat tare, și țuică, și păsărele cântând, că e greu să fim în starea de prezență și centrați pe noi și cumva să acționăm dintr-o zonă de coerență interioară și dintr-o stare de prezență permanentă, dar nu este imposibil. M-a copleșit puțin citatul, nu mi-am dat seama că aparține Oanei Pelea, de fapt n-am întâlnit niciodată toate astea la un loc, ci așa mi-am amintit că și viața mea e câte puțin din fiecare. Ok. Cred că Dragile viața mele, tuturor e așa. așa este. Dragile mele, îmi pare rău că eu nu m-am prezentat mai întâi de toate pentru persoanele care nu
au avut ocazia sau n-am avut eu fericirea să le întâlnesc până acum, să le cunosc. Eu sunt Aida Câmpeanu, wellness și life coach la bază. De 2-3 ani încoace lucrez și pe partea de branding personal și lucrez cu persoane care sunt în zona aceasta de o dezvoltare personală, terapeuți, mă rog, să-și șlefuiască darul și harul și să-l dea dintr-o zonă de claritate și coerență interioară mai departe. În acest sens am inițiat tot felul de colaborări, așa am inițiat și proiectul acesta pe care Mihaela Nică îl coordonează în comunitatea, la nivelul comunității Terranova. Scopul meu este același domeniu de expertiză, așa cum probabil o să vă dați seama, să aduc oarecum claritate oamenilor și din fiecare întâlnire cu mine, știți, eu sunt acel coach puțin incomod, pentru că duc mereu omul în afara zonei de confort. Dar îl duc totuși spre o claritate. Hai, și acum ce pas mai urmează? Și ce urmează să faci acum? Și când vei face pasul ăsta? Și de ce ai nevoie ca să faci pasul ăla? Și care sunt resursele tale? Și cum poți să-ți procuri aceste resurse? Sau cum poți lucra la ele să le optimizezi? Și mi-am dat seama în toate colaborările pe care le-am avut că, da, sunt într-adevăr o persoană incomodă, dar până la urmă, la rândul meu, am avut rezultate cu persoane sau coach pe care eu la început i-am considerat foarte incomozi. De ce? Pentru că mă scoteau din zona de confort și mie nu plăcea deloc acolo. Ei, de ce am adus vorba despre asta? Nu ca să etalez, vai, uite ce rezultate am eu, pentru că nu sunt așa o persoană de notorietate și un coach de nivel internațional încât să etalez aici nu știu ce rezultate. Eu Nu vă spun încă, cu ce nu mă încă. ocupă. Nu încă, da. Ideea este că portalul acesta 1212 ne duce într-adevăr în zona aceea în care ne motivează mai mult către a înclina spre propria dezvoltare personală și spirituală. Deci este un vector pentru evoluție, ne împământează și ne ajută să facem primul pas important în direcția unui anume proiect sau a unei schimbări majore în viață. Fac acest intro pentru că se leagă de instrumentul de lucru pe care o să vi-l propunem în seara aceasta. Deci, practic, ne duce în zona aceea de introspecție, de a ne gândi la ce ne dorim să manifestăm în realitatea asta 3D, care sunt misiunile sufletului meu, ce implicații au toate acțiunile mele. Ne duce în zona aia de a observa ce simțim când ne trăim visul. Poate n-am avut până acum timp să reflectăm exact la rolul nostru pe acest pământ, la darul și harul prin care noi putem ajuta oamenii și la modalitatea în care am vrea să ajungă acestea la oameni pentru a-i ajuta în rezolvarea anumitor probleme. Da? De aceea, invitația mea în seara aceasta este așa, să lăsați frica și să treceți la curajul de a trece la acțiune. Da? Pentru că frica este cea care ne ține în zona de confort. În zona de confort, spunea cineva, sunt cele mai stagnante energii. Acolo înseamnă involuție. Da, e călduț, uneori mai dăm de greu, dar cumva știm cam în ce constă greul acela și nu facem nimic. Dar acest portal 1212 vine cu următoarele mesaje. Asumă-ți responsabilitatea și ieși din zona de confort. Crește-ți vibrația, pentru că în zona de confort sunt vibrații stagnante. Zona de confort nu înseamnă nici evoluție, nici vibrații înalte. Da? 2. Scrie ce dorești să împlinești. Este foarte important ca în această perioadă, zilele acestea, pentru că portalul are efect și 2-3 zile înainte și 2-3 zile după, efectul acela maxim. Știți, ca în preajma lunii pline. Scrieți pe o hârtie tot ce doriți să împliniți, visurile voastre cele mai înalte, proiecte noi în care doriți să vă implicați, acele acțiuni care sunt legate de misiunile sau de misiunea sufletului, da? Pentru că, vedeți, chiar dacă sunteți în zona de antreprenoriat, un antreprenor conștient care face totul din spațiul infinit al inimii este un antreprenor care va avea mult mai mult succes. Garantez acest lucru. 3. Această perioadă vine și cu zona de împământare. Împământare în sensul să te conectezi mai bine cu acest plan, să știi cum să faci lucrurile, mă refer la planul 3D, să faci un plan de acțiune și să fii și perseverent, adică să te ții de acest plan prin acțiuni concrete.
Și 4, să nu ne lăsăm de data aceasta influențați nici de vibrațiile scăzute ale celorlalți din jur, nici de părerile experților în succes pe care îi avem pe lângă noi, pe acasă, prin persoana mamei, a rudelor, a prietenilor. Lasă-mă că nu o să faci nimic cu chestia asta, nici cu cealaltă. Și tot așa, hoții de vise încep să circule, să mișune printre noi. Vă asigur că din energia lui 12-12, dacă noi luăm o decizie în seara aceasta, învățăm să scriem pe hârtie, să ne facem un plan și să plecăm din energia că suntem niște suflete care manifestăm acum dintr-o zonă de curaj, dintr-o zonă de creație, deci dintr-un spirit creativ nelimitat și infinit. Deci dacă plecăm cu aceste conștientizări, noi avem mari șanse, da, ca pentru anul 2024 să începem dintr-o energie nouă, să ne bucurăm din plin de darurile și harurile noastre și să înțelegem cum putem lucra cu toate resursele interioare la nivel mental, emoțional, spiritual, dar și în planul fizic, pentru că acest corp are nevoie de vitalitate și de energie, în așa fel încât noi să devenim acea variantă noastră echilibrată, care manifestă bunăstare în jur și învățând cum să lucrăm cu resursele noastre în toate cele 4 planuri ale existenței, dobândim și claritate despre cum am putea noi ajuta din domeniul nostru de expertiză și alte persoane ca să atingă acel echilibru și acea bunăstare. Despre asta va fi vorba în programul din 2024 pe care îl vom începe în ianuarie, dar grație Mihaelei care a venit cu o idee genială, noi ne mai putem întâlni dacă sunt doritori într-o sesiune bonus. Este un cadou de suflet pe care Mihaela Mihaela, am stricat surpriza? Nu, e ok. E... Scuze, am fost prea entuziasmată. Adică să lucrăm concret pe un plan SMART. Ceea ce noi vom face acum. Scuze că te-am întrerupt, să știi că m-am gândit în primul rând la mine, adică ce aș face eu și cam în fiecare an, cumva între Crăciun și Revelion, atunci a fost momentul în care eu mi-am rezervat timp pentru a-mi seta obiectivele pentru anul următor și am zis dacă eu fac lucrul ăsta, de ce să nu-l facem cu toții? Adică să-l facem cumva într-un grup, fiecare să lucreze pentru el și este altfel. Așa cum vorbeam de acei 12, este altceva când suntem mai mulți, se creează o altă energie și înțelegem lucrurile de la un alt nivel. Adică este un exercițiu și pentru mine, și pentru tine, și pentru noi toți împreună. Pentru toată lumea este. Și eu vă mărturisesc că dau cu bucurie ceea ce știu, pentru că până am ajuns la, să zic, o hartă sau la acest puzzle al principalelor resurse de care orice om are nevoie, dar în special noi care lucrăm spre binele oamenilor și spre vindecarea lor. Deci ca să ajung la toate astea, mie mi-au trebuit peste 10-12 ani de cercetare. Și când le-am îmbinat și am început să pun osul la treabă, pentru că despre asta este vorba, lucru cu sine face diferența. Nu vă așteptați că dacă noi vă dăm informațiile sau ne întâlnim mereu într-o energie așa de faină și după aia nu se întâmplă nimic, o să se întâmple o magie în viața dumneavoastră. Nu, magia o faceți voi și este în fiecare, să știți. Fiecare aveți acest potențial nelimitat. Noi doar creăm un context prin care să conștientizați lucrul acesta și să vă dăm oarecare ghidare, așa cum și eu la rândul meu am primit-o și Mihaela probabil, de la alți coach, de la maestri, altele poate ne-au venit așa pe cale intuitivă și am dat și noi la rândul lor mai departe, la rândul nostru mai departe și poate și voi la rândul vostru veți veni către noi cu niște chestii wow până la finele programului în ianuarie, care ne va, nu știu cum să vă spun, ne va face pe toți să fim mai bogați, de fapt. Despre asta este vorba, despre a oferi și a dărui și a primi într-un echilibru. De aceea, plecând de la această claritate, eu m-am gândit ca în seara aceasta, și desigur Mihaela are aici un cuvânt de spus, să vă ofer primul instrument, cel mai simplu aș putea spune, dar și cel mai complex totodată. Depinde că acest instrument poate deveni unul foarte complex și edificator. Are mai multe modalități de a aborda. Este un instrument folosit în coaching și pe care îl folosesc și unii dintre terapeuți, dar este opțional, nu este obligatoriu, care ne ajută pe noi mai întâi de toate să știm unde suntem.
domeniile vieții. Care e nivelul nostru de echilibru și de satisfacție? Care este bunăstarea noastră? Ce am mai avea de îmbunătățit? Unde vrem să lucrăm și care sunt acele obiective importante? Și de ce nu, către final, să ne facem chiar și un plan de acțiune. Și deja unii dintre dumneavoastră chiar și cunoașteți acest instrument. Este vorba de roata vieții, un instrument de măsură pentru echilibru în viață, în care analizăm niște domenii cheie, cum ar fi sănătatea, vitalitatea, cariera și profesia, banii sau starea financiar-materială, dezvoltarea personală sau dezvoltarea spirituală, depinde ce anume ne interesează din acest domeniu să abordăm. Relațiile, unii analizează relații de familie, alții relațiile de cuplu, prieteniile, starea emoțional-mentală, hobby-urile, da? Noi în seara aceasta o să luăm 5 domenii cheie, pentru că nu avem timp să luăm, ele sunt vreo 10 așa în total, depinde, putem face și 20 din ele. Nu este nicio problemă, fiecare analizează ceea ce simte, dar pentru că nu avem timp, doar ca să lucrăm exemplificativ, vom analiza 5 domenii cheie ale vieții noastre din prezent. Roata vieții, din punctul meu de vedere, reprezintă un fel de cerc, un întreg, deci are și un simbol spiritual. Și este un moment de introspecție și de conectare cu sine, un moment de sinceritate cu noi. Pentru că dacă nu suntem sinceri și când facem evaluarea sau când răspundem la acele întrebări, răspundem altceva decât intuiția noastră ne spune să scriem acolo, nu vom reuși să obținem rezultatul, adică scopul final pentru care facem acest exercițiu sau această tehnică. Deci este în primul rând, ca să mă repet, un instrument de evaluare a stării de echilibru și a bunăstării, folosind preponderent în coaching, dar și de către consilierii de dezvoltare personală. Și eu sugerez fiecărui terapeut sau unei persoane care lucrează cu oamenii să folosească această roată a vieții la început, ca să înțeleagă unde este nivelul acela pe care în fiecare domeniu al vieții al persoanei respective și cum l-ar putea ajuta. De aceea vă este atât de util, pentru că învățând să folosiți voi instrumentul astăzi pentru voi, cei care n-au mai făcut roata vieții, cu siguranță veți putea cu mai mare ușurință să dați și persoanelor cu care veți lucra și veți ști exact în ce domeniu al vieții sau în ce aspect al vieții puteți ajuta acea persoană ca să crească, fie în domeniul dezvoltării personale, în domeniul sănătății, la îmbunătățirea stării mentale, pe relații, depinde care este domeniul vostru de expertiză. Și în cazul în care constatați că acea persoană are mult de lucru într-un domeniu în care voi nu sunteți experți, chiar dintr-o zonă de integritate, să-i propuneți, dacă aveți, bineînțeles, în sfera voastră de cunoștințe, un expert pe relații sau pe cineva care se pricepe să-l ajute în direcția aceea și chiar să inițiați anumite colaborări. Pentru că orice am spune noi, nu suntem atât de complexi și compleți, aș putea spune, în toate terapiile pe care le facem. Întotdeauna avem nevoie de parteneriate și când vine către noi o persoană cu o nevoie, noi să-l abordăm holistic. Dacă vreți, roata vieții este, pot spune cu mâna pe inimă, un instrument holistic de evaluare a echilibrului și bunăstării personale. De aceea este atât de important pentru toate persoanele care lucrează cu oamenii. Da? Înainte de a trece la să facem efectiv roata vieții, între timp vă puteți desena un cerculeț, așa, o roată. Asta voiam și să sugerez, da, să ne Eu luăm las pe Mihaela, foaie da, de să spună hârtie. și 2-3 cuvinte despre importanța acestui instrument sau despre impactul pe care l-a avut această roată a vieții asupra ei, că știu că și ea are o pregătire, da, în domeniul acesta și cu siguranță a întâlnit acest instrument și a lucrat cu el. Da, mie să știi că îmi place foarte mult roata vieții, mai ales că noi o putem adapta în funcție de nevoile noastre,
așa cum ai spus tu, o putem face, nu știu, să fie pe 4, 5, 10, 12 domenii, în funcție de ce simțim noi și cum simțim noi. Este important să o facem din când în când, adică odată la câteva luni. Și de ce spun asta? Pentru că este un instrument de evaluare, în primul rând, prin care noi putem să observăm unde a crescut acea notă, dacă ni s-au schimbat între timp prioritățile sau valorile și ce avem de îmbunătățit. Pentru că fiecare punctaj care este, să zicem, mai mic, ne demonstrează și ne arată unde avem de lucrat. Este posibil ca uneori să pierdem din vedere, da? Și în momentul în care avem un domeniu unde nu suntem bine, să știți că dacă lăsăm să treacă mai mult timp și nu lucrăm, din aproape în aproape o să vedem că acel domeniu ne trage în jos și celelalte domenii. Și dau așa doar un scurt exemplu. Dacă, de exemplu, jobul, nu știu, ți-ai pierdut jobul, la un moment dat observi că nici cu sănătatea nu prea mai stai bine și, bineînțeles, de aici și celelalte, și nici de călătorit că nu mai ai cum și tot așa. De asta este important. Eu am dat un exemplu așa general, dar doar ca să vedeți că ele sunt legate și sunt interconectate. Și noi trebuie să fim conștienți de acest lucru și este bine să facem această evaluare pentru că ne aduce în primul rând nouă claritate. Și cum zicea și Aida, să fim onești cu noi, adică chiar dacă avem o notă mică, care ne vine, deci prima dată când vedem un domeniu și vrem să punem o notă să le evaluăm, vă sugerez să puneți prima cifră care vă vine în minte, fără să stați să vă gândiți. Deci ce ne gândim, deja acolo trecem la mental. Prima cifră care vă vine în minte, de fapt, aceea reflectă adevărul despre acel domeniu al vieții. Da? Deci în momentul în care desenăm și ne gândim la un domeniu, ce ne vine prima dată în minte, acea cifră o scriem. Foarte bine punctat, Mihaela, așa este. Intuiția nu minte și chiar rog persoanele care au nu o problemă, o provocare în a se conecta cu intuiția. Eu de multe ori, fiind în mental, pentru că recunosc că lucrez mult cu mentalul, când pun o întrebare așa și n-am timp să fac tehnica aia de echilibrare a minții cu inima, pun mâna pe inimă, să zic, în câmpul inimii, respir de câteva ori și îmi spun, mă conectez cu corpul meu acum. Și sunt conștientă de bătăile inimii și că mă conectez cu corpul, deci intru în stare de prezență și apoi îmi pun întrebarea. De fapt, ce evaluăm noi? Pe o scară de la 1 la 10, o să evaluăm fiecare domeniu al vieții dintre cele pe care o să le amintim, urmează să vorbim despre ele și ne întrebăm unde mă aflu eu în acest moment. Mirela Pintilie, doamna Mirela, puteți închide microfonul? Ok, super, mulțumesc. Și ne întrebăm așa, unde mă aflu eu pe o scară de la 1 la 10, unde 1 este minimum și 10 este maximum, ca nivel de satisfacție în domeniul sănătății, de exemplu. Unde 10-le este 10-le vostru. Este, voi știți, mental vorbind, cam cum ar arăta viața voastră sau cum v-ați manifesta ca și persoane, cum ar arăta sănătatea voastră, starea de bine, nivelul vitalității dacă ați avea acel 10. Da? Fiecare își dă nota aceasta plecând de la 10-le ideal din sufletul și din mintea lui. Voi vă știți nota maximă, adică cum ar trebui să arate acel 10. Și atunci vă întrebați, la ce nivel mă aflu în domeniul Ț, o să vedem imediat, ca nivel al satisfacției, împlinirii, mă rog, vă evaluați acest domeniu pe o scară de la 1 la 10. Da? Și vă dați nota intuitiv. Cu mâna pe suflet, cum spun eu, dacă e cazul, și ce vă vine prima dată ca și cifră, o să treceți în dreptul domeniului analizat. Apoi ce se întâmplă? Noi vom împărți acea roată, trasăm niște spițe din centrul roții în 5-6 felii, adică ca o felie de pizza. O tăiem în atâtea felii sau împărțim câte domenii analizăm. Da? Apoi hașurăm cât reprezintă 6, 7, 5, 10, de ce nu, că putem avea și 10 ca și notă, hașurăm cât reprezintă acea bucățică din felia analizată.
Da? Adică vedem ce spațiu rămâne neumplut și care e spațiul care e partea plină a paharului. Și o să vedeți cât de important este să facem această hașurare sau umplere a zonelor pe care noi le avem deja atinse ca și nivel de satisfacție, pentru că la urmă o să reflectăm asupra modului în care roata aceea se mișcă. Tocmai o roată care are 10, 5, 7, cum să spun, 4, depinde, au fost și roți din astea. Se mișcă foarte, cum să spun eu, neuniform și s-ar putea să vă cam zdruncine. Ei, asta face roata vieții, ne ducem conștientizarea faptului că mai avem de lucrat în anume domenii și luăm niște pași de acțiune care țin de noi. Ăsta este doar începutul. Nu putem trece în program până nu știm pe ce aspecte o să punem, cum să vă spun eu, accentul. Și de asemenea, în webinarul surpriză pe care Mihaela vrea să îl pregătească, o să fie despre cum să facem planuri SMART și să stabilim obiective, pentru că noi acum o să vedem la ce mai avem de lucru, dar obiectivele au și ele, precum știți, și majoritatea știți că n-am inventat noi conceptul ăsta de obiective SMART, majoritatea avem niște provocări și contează foarte mult cum ne stabilim pașii de acțiune ca ei să poată fi duși la bun sfârșit, dar mai ales să aflăm dacă acele acțiuni sau acele obiective sunt aliniate din start cu valorile noastre, pentru că altfel degeaba ne apucăm de ele, s-ar putea să renunțăm după ce am dus multă energie acolo, să renunțăm la ele pentru că nu sunt de fapt aliniate cu valorile noastre intrinseci. Da? Despre asta Mă este bucur, vorba. Aida, că ai punctat acest lucru, este un aspect important și în momentul în care avem această claritate, nu ne mai învârtim în cerc. Mulți dintre noi pierdem timpul în direcții care credem noi inițial că ni se potrivesc și abia, poate după câteva luni sau chiar un an, doi, observăm că nu este ceea ce ne reprezintă, nu este aliniat cu valorile noastre, cu sistemul nostru de valori și atunci nu sunt pași înainte. La fel se întâmplă și un indicator bun ar fi în momentul în care să evaluăm un anumit domeniu și să vedem care este stadiul sau ce s-a întâmplat acolo în ultimii 3-5 ani. Dacă nu există o evoluție, este semn că nu suntem pe calea cea bună, da? Acestea Sau sunt este un blocaj sau este acolo un blocaj undeva. acolo și trebuie lucrat. Dacă dorești, te pot face host ca să dai tu, eventual, dacă ai selectat ceva, să fie... Nu am selectat, fiecare își poate găsi o roată a vieții pe Ok, internet, o să găsiți bine, foarte bine. multe. Atunci Noi facem lucrăm acum, cerculețul, da? Facem un exact, cerc rotund o și roată. o roată, Dar haideți exact. să analizăm cele mai importante domenii care au legătură cumva și cu domeniile pe care vom lucra din 4 ianuarie, Da, mi-a venit să spun, da. deși abar n-am care va fi data aceea, scuzați-mă, nu e data la care începem programul. Deci, programul Cei 4 stâlpi Wellness se referă la modul în care noi vom lucra cu toate resursele noastre, pentru că atunci când o să facem planul acesta SMART, o să vedem că avem nevoie de niște resurse, nu doar de resurse exterioare, cât și de resurse interne, ca noi să avem energia, vitalitatea și claritatea necesară pentru a duce acele acțiuni la bun sfârșit. Deci acum vom conștientiza astăzi ce domenii vrem să îmbunătățim, cam ce am vrea să îmbunătățim, apoi la următoarea întâlnire între sărbători sau între Crăciun și Anul Nou, depinde cu voi, o să o stabilim, o să facem un plan SMART legat de ceea ce descoperim noi acum, adică domeniile pe care vrem să lucrăm și la începutul anului viitor o să facem aceste 4 webinarii legate punctual de toate resursele de care noi avem nevoie în cele 4 planuri ale existenței mental, emoțional, spiritual și fizic pentru a avea vitalitate, energie, claritate și toate instrumentele de care noi avem nevoie pentru a aduce la sfârșit anumite proiecte și a da mai departe, pentru că pe măsură ce lucrăm și avem noi claritatea, o putem replica și la alte persoane și noi asta vrem, ca din experiența pe care o să o punem în comun, să dăm și altora mai departe, nu să ținem pentru noi. Ok, bun. Și haideți să vedem ce vă propun eu astăzi. Să luăm cel mai important domeniu
Sănătate, vitalitate, că-i baza. Și fără domeniul ăsta, dacă nu este optimizat, nu pot spune că avem chef de ceva sau energie să facem lucruri, să ne bucurăm de viață. Ce spui, Mihaela? Este o Da, prioritate super. și la voi? Este Este un pentru domeniu toată lumea, prioritar? da. Ok. Al doilea, sau depinde, poate la unii nu e al doilea, eu am selectat 5 din 10 ca să ne vină mai ușor, să fie niște domenii cât mai cuprinzătoare. Carieră, profesie, se leagă de activitatea voastră, de ceea ce faceți în plan profesional. Nu spun că astea sunt cele mai importante, fiecare le analizează în ordinea în care îi vine bine. Apoi, alt domeniu selectat, starea financiară. Banii, prosperitatea, cum vreți voi să o numiți, se leagă de partea aceasta financiară, de partea materială, de bani. Apoi, relații sau cum vreți, puteți spune înainte dezvoltarea personală, dar așa mi-a venit să spun relații, să nu fie chiar la coadă, că ele sunt chiar foarte importante. De regulă le analizam după sănătate. Și aici puteți spune în paranteză cuplu, relații de familie, prieteni. Sunt mai multe fațete. Noi nu avem timp să analizăm eșalona, adică defalcat. Acum analizăm global. Și un al cincilea domeniu foarte important, unde intră și dezvoltarea spirituală și alte aspecte, este dezvoltarea inteligenței emoționale, ține de dezvoltare personală. Da? Este un domeniu foarte, foarte important al vieții noastre, fără de care aș putea spune în ziua de astăzi nu putem avea succes pe deplin garantat în niciun domeniu al vieții noastre. Atât de vital. Pe lângă astea, să știți, cine vrea să intre pe internet, să descarce diferite variante, mai sunt capitole legate de hobby-uri, stare emoțională și mentală, performanță și productivitate, deci alte domenii analizate, relația de cuplu, relația de familie, deci ele pot fi analizate și separat. Da? Dar noi mergem pe cele 5. Sunteți de acord să mergem pe cele 5, cele mai reprezentative, ca să avem timp să ne atingem obiectivul și să lucrăm ceva în seara aceasta și apoi fiecare să continue așa cum simte și să aprofundeze, mai ales că voi sunteți persoane care aveți deja experiență cu lucrul acesta. E ok pentru voi? Da, da. Bun. Haideți să vedem acum, din spațiul acesta de sinceritate și de conectare cu noi, cu corpul nostru, dacă ar fi să vă dați o notă de la 1 la 10 la domeniul acesta al sănătății și vitalității, unde 1 este calificativul cel mai slab și 10 este maximul, acel 10 al vostru, acea stare ideală, să spunem, de sănătate și vitalitate. Scrieți, vă rog, în dreptul capitolului domeniului sănătate, vitalitate, nota pe care o dați. Cea care vă vine prima dată în minte. Și pot să facă și exercițiul acela pe care îl menționai, în fie să-și pună simplu... Să respire și să spună mă conectez mă conectez cu inima, corpul meu acum, în minte. Da. Sau cine știe acel exercițiu de coborâre a minții în inimă, da? Prin intenție sau prin vizualizare, închidem ochii și observăm cu mintea noastră coboară în inimă, ca și cum am gândit cu inima. Și dacă ați făcut acel cerc, vă rog să-l împărțiți în cele 5 felii, exact cum feliați o pizza. Deci, din centru, 5 raze sau împărțiți în 5, da? Și scrieți în dreptul sănătății, vitalității sau S, depinde cum notați felia aceea, unde este acea notă pe care o dați 6, 7, 8, 9, 10, așa și hașurați cât reprezintă calificativul dat din acea felie, ca să vedem care e partea plină a paharului, a feliei de pizza sau a roții vieții. Da? Sunt ca niște spițe, da? Noi vom împărți acea roticică în 5 părți aproximativ egale. Nici nu trebuie să fie egale. Trebuie să vedem noi exact care e nivelul nostru de satisfacție. Bun. Dacă v-a venit răspunsul și dacă v-ați dus în roata vieții și ați hașurat sau ați umplut acel spațiu, da? Treceți mai departe.
la carieră profesie. Scuze, n-am înțeles cum să hașurez. Din Ia, centru stai către că-ți arăt margine? eu. Da, din centru către margine, exact. Da, din Ia, centru uite, către îți arată margine. Mihaela. Ia, Vedeți? pune mai sus că nu se vede. Și unde e hașurat? Este haș- exact. Deci, Mihaela a hașurat Eu am dat deci încep 9. de la centru, încep de la Da. centru, da? Da, de la Da, centru de la spre centru. exterior Exact. am hașurat. Deci dacă avem o notă mai mică, hașurăm mai puțin. Dacă Mai avem puțin. o notă mai mare, hașurăm Exact. mai mult. Am Deci înțeles, felia- mulțumesc. Cu drag. Felia toată doina e de 10. Noi hașurăm cât reprezintă din acel 10 ce avem noi până acum, nivelul nostru de satisfacție. Bun. Putem merge mai departe? Tot așa din spațiul minții cu inima, pentru că doar din echilibrul celor două vin răspunsurile cele mai potrivite. Ne întrebăm, care este nivelul meu de satisfacție sau ce notă mi-aș da eu dacă aș fi sincer cu mine și sunt sincer cu mine la carieră, profesie. Și primul răspuns care vă vine din intuiție, din spațiul acesta al inimii, unde am coborât mintea, scrieți acolo. Da? Prima cifră care vă vine. De la 1 la 10, unde 10 le-am spus, 10 fiecăruia e cel mai potrivit pentru el. Nu ne evaluăm după criteriile altora. Noi știm care e 10-le nostru, numai noi știm. Și hașurați în cerc exact cât reprezintă partea plină, da? De la centru către margine. Și dacă îmi permiți, Aida, pentru că Te rog, Mihaela. de ani și de obicei facem acel bilanț între ce am făcut bine, ce am făcut mai puțin bine, ce putem să îmbunătățim pentru anul următor. Eu chiar vă invit să păstrați această roata vieții și zilele următoare să vă jucați un pic cu ea, să mai reflectați, eventual puteți să luați carioci sau culori colorate și să hașurați fiecare domeniu cu câte o culoare, să vă gândiți și să reflectați ce v-ar face ca acel domeniu să fie de 10, ce activități ați putea face, ce abilități ați putea să vă dezvoltați, ce acțiuni Urmează să vorbim și după ce. Exact. pentru a ajunge ca într-un anumit nivel să fie de 8, 9, 10, adică notele acelea mari, ce putem face, da, pe anul acesta sau în anul următor, da, pentru că anul acesta este pe final. De regulă luăm următoarele 3 luni. Știi? Adică Da, o lună exact. e prea puțin, 6 luni ar fi prea mult. Mereu luăm ce poți face în următoarele 3 luni, că e ceva rezonabil în care poți vedea ceva. Da, putem face chiar un plan de acțiuni pe 3 luni, pe 6 luni, pe un an, pe 3 ani, pe 10 ani. Exact. De ce nu? Păi, asta urmează la finalul analizei, dacă îmi permiți, o să spun și apoi dacă Super, da. vrem să ne întâlnim într-un context pe planul de acțiune concret și planul SMART, noi mai facem o întâlnire dacă Mihaela o să fie o gazdă așa de primitoare și un coordonator de program plin de surprize, eu de ce nu vin cu drag. Ok. Bun, dacă v-ați dat o notă la carieră, profesie, în mod similar procedați și cu banii. Care este nivelul meu de satisfacție sau unde mă aflu eu acum pe o scară de la 1 la 10 în ceea ce privește banii, starea financiară și materială? Asta are legătură cu prosperitatea, clar. Și prosperitatea nu se leagă doar de bani. Ăsta ține de aspectul material, să spunem. Că și sănătatea tot de prosperitate se leagă, nu? La fel și cariera și profesia, dar acum mă refeream la partea asta materială. Și hașurați, bineînțeles, în cerc cât reprezintă nota pe care v-ați dat-o, adică partea plină a paharului, cum îi spun eu. Ok? Și în mod similar mergem și la dezvoltarea personală și vă întrebați pe o scară de la 1 la 10. Din spațiul acela de conexiune cu mine și cu sufletul meu și dintr-un spațiu de sinceritate cu propria persoană, care ar fi acea notă?
Cum evaluez eu acest domeniu al vieții mele? Unde mă aflu pe o scară de la 1 la 10? Sincer vorbind. Și prima notă care vă vine de la 1 la 10, o scrieți acolo și apoi vă duceți în cerc și hașurați în acea felie care reprezintă dezvoltarea personală, exact cât credeți că reprezintă pentru voi partea plină a paharului, adică ceea ce aveți până în acest moment. Ok? Și dacă ați reușit să faceți acest lucru, treceți mai departe la relații și încercați să vă dați aici o notă globală. Când spunem relații, ne referim la calitatea relațiilor, la câtă fericire, satisfacție ne aduc acestea. Cine simte nevoia, ca în paranteză, să scrie defalcat, adică să-și dea o notă la relația de cuplu, o notă la relația cu prietenii, adică pe parte de socializare, o notă în relațiile de muncă, poate să o facă și media să reflecte acea notă care și-o dau la relații. Deci pe o scară de la 1 la 10, unde mă situez eu ca nivel de satisfacție, de echilibru, de mulțumire, sau care este nivelul la care eu consider că am ajuns în relații. Și pe acea scară de la 1 la 10, unde 1 este minimul și 10 nivelul maxim sau idealul vostru de relații, vă dați o notă și hașurați în cerc exact cât considerați că reprezintă pentru voi acest nivel de satisfacție. După ce ați terminat de făcut acest exercițiu, v-aș ruga doar să reflectați, da? Cum ar merge o bicicletă cu astfel de roți? Voi vedeți cam cum ar merge, da? Este în echilibru roticica voastră, este destul de rotundă dacă ar fi să uniți toate punctele, da? Este în echilibru. La cine consideră că este în echilibru? Unde vă zgâlție cel mai tare? Haideți să vedem acum. Dacă vrea cineva să vorbească, pentru că doar din exemplu personal putem merge mai departe. Cine a terminat? Cine a reușit să facă această? Valentina, te ascult cu drag. Cum merge roata ta? Ia să vedem. Nu merge roata. Am două domenii în care... Stai că vă arăt. Oare se vede? Stai că imediat te pun aici cu Da. imediat. Poți să ne spui? Două domenii unde, să zic așa, e la egalitate, cariera și finanțele. Chiar dacă nu-i 10, dar măcar e la egalitate cele două. Și am Uite. două mai șubre de așa. Spre partea de sănătate, relații. Ok. Și dezvoltarea dezvoltarea inteligenței emoționale e cea mai puternică din cele 5. Super, super. Sau dezvoltare personală. De regulă are legătură cu dezvoltarea inteligenței emoționale, dar nu se reduce doar la asta. Mihaela știe că înseamnă și evoluție spirituală, înseamnă multe dezvoltarea personală. Da. Super, Valentina! Hai să vedem, Valentina, dacă tot ai fost, cum să spun eu, așa de voluntară și te-ai oferit. Ești de acord să lucrăm puțin ca să înțeleagă, adică sigur doamnele știu deja, cele care au mai lucrat, dar ca să vadă mai bine procesul și să poată replica și dumnealor? Bun. Da. Haideți să vedem, la sănătate, vitalitate, dacă ar fi să luăm acest domeniu, în următoarele 3 luni, nu știu unde ești acum, dacă e secret, ține pentru tine. Unde ai vrea să ajungi în următoarele 3 luni față de unde ești acum? Păi acum am pus că la 4. Am avut Și niște unde- probleme de sănătate în ultima vreme, care m-au cam epuizat și pierdut Îmi din pare multă rău. energie și din vitalitate, deci am pus 4. Mi-ar plăcea să fiu la un 8, de exemplu. La un 8. Deci fii atent, realistic vorbind, și făcând niște acțiuni care depind de tine, nu de hazard sau de Sfântul Duh, unde crezi că ai putea ajunge în următoarele 3 luni?
6. 6. Scrie acolo. Ce crezi că ar trebui să faci? Care sunt 2-3 pași esențiali pe care tu ai putea să-i faci ca să ajungi de la 4 la 6 în următoarele 3 luni? Nu facem planul de acțiune, ci doar ca să intuiești ce ai putea face tu și unde sunt punctele sensibile care, sau pârghiile care te-ar putea susține în sănătate și cumva să le consolidezi. Unde ai identificat? Care ar fi acele 3 aspecte pe care trebuie să le îmbunătățești și acțiunile aferente? Adică ce ar trebui să faci tu concret? 1, 2, 3 dacă mai e. Să dorm mai mult? Ok. Scrie câte ore vrei să dormi. Să dormi minim 8 ore sau 8 ore. să dormi mai mult. Cât înseamnă mai mult? Noi în coaching lucrăm cu date, cu cifre concret. 8 ore. 8 ore. De când vrei să pui în acțiune acest plan? De când? De azi, de mâine? Zic de mâine, dar asta cred că toată lumea zice de Bun. mâine, de luni, din 1 ianuarie. Știu. Valentina, ați scris tu o dată de când vrei să pui planul în acțiune. Că nu o să-ți iasă Auzi, 12-12. 12-12. Fiți atenți că e portalul cu intenții și ce puneți în intenție acum și credeți cu adevărat, aveți mari șanse să și împliniți. Ok? Bun. Altceva. Haideți să accelerăm puțin, pentru că după aia lăsăm mintea să ne dea alte răspunsuri. Ce vine prima dată, vine din intuiție. Ok. Să beau 2 litri de apă pe zi. Deci hidratare, 2 litri de apă pe zi. De când pui în aplicare planul? 12-12. 12-12, eram sigură. Mai departe, după hidratare, ce anume crezi că ai mai putea îmbunătăți ca să ajungi la 6 în următoarele 3 luni în domeniul sănătății și vitalității? Să reiau sportul. Fac mai multă mișcare. Câtă mișcare? Ce înseamnă asta? 30 de minute, 40 de minute, alergat, cuantifică, te rog. Păi, mie îmi plac antrenamentele, să fac 3 antrenamente pe săptămână. 3 antrenamente pe săptămână. Ce înseamnă fiecare antrenament? Câte minute? Câte ore? 30-45 de minute. Între 30-45 de minute. Ok. Bun. Mergem mai departe? Consider că poți ajunge la 6 doar cu chestiile astea? Gândește-te că e doar pe 3 luni, nu e a la lung. După 3 luni evaluăm și mai adăugăm și alte acțiuni. Da, cu E mici ok obicei. pentru tine? Da, încet, adaugi câte un obicei în plus, la un moment dat. Ajungi la zic că 6 de la 4 cu la astea? 6, da. Sau ar mai fi ceva? Nu, astea 3 mi se Ok. par și Vă ușor rog de implementat. minunat. Te felicit, Valentina. Vă rog pe celelalte minunate doamne să vă întrebați la fel unde vreți să ajungeți în domeniul sănătate, vitalitate în următoarele 3 luni de la cât sunteți acum, realistic vorbind, și așa cum a făcut Valentina, să vă scrieți 2-3 chestii, da? Concrete, măsurabile și eventual după ce închidem această sesiune să le treceți și în agenda sau să vă faceți un plan de acțiune. Iar stabilirea de obiective SMART o vom discuta într-o sesiune cadou, o sesiune specială pe care Mihaela probabil o să vă comunice pentru că ea este cea care coordonează, să spunem, echipa Terranova în direcția asta. Bun. În carieră, profesie, unde vrei să ajungi în următoarele 3 luni și tot așa, ce crezi că ar trebui să faci concret pentru și realistic vorbind? Că și eu vreau să ajung la 10 în nu știu ce domenii, dar nu pot în doar 3 luni, sunt conștientă de asta. Cariera am pus 7. Unde dorești să ajungi în următoarele 3 luni sau unde crezi că poți ajunge realistic vorbind? Eventual un 8. 8. Perfect. Ce acțiuni concrete, Valentina, sau schimbări, sau chiar trebuie să se întâmple concret ca tu să simți că ai ajuns la 8, să știi că ai atins acel nivel 8 în
carieră, profesie. Poți să pui punctual, să scrii acolo? Bun. Păi în 3 luni să-mi termin un curs, mai multe cursuri pe care le-am Bun, început. scrie acolo să finalizezi cursul Ț. Tu știi ce curs trebuie să finalizezi. Ok. Altceva. După ce finalizezi acel curs, când îl finalizezi? Știi care e perioada lui sau încă nu știi? În ianuarie. Ianuarie. Perfect. Bun. Următorul obiectiv pe care trebuie să-l bifezi ca să ajungi tu la 8. Ce ar mai trebui să se întâmple sau să faci tu? Ce-ți vine prima dată, Valentina? Tu știi foarte bine ce trebuie să faci să ajungi la 8. Intuiția știe, sufletul știe. Să aplic mai mult ce am învățat. Ok, de să pun în practică. Ce înseamnă pentru tine a pune în practică dacă e să cuantifici asta în acțiunile tale de zi cu zi? Adică ce ai putea face zi de zi ca tu să simți că ai pus în practică? Păi să-mi acord 20-30 de minute în care să fac o meditație de curățare, o meditație. Perfect, scrie 20-30 de minute o meditație zilnic și eu simt că am bifat și obiectivul acesta. Adică pun în practică. Întotdeauna în zive, nu o să știm exact prin ce comportamente sau acțiuni concrete ele se materializează. Planul ăsta 3D cere manifestare concretă, corect? Vreau mai multă sănătate. Ei, bun, dar ce înseamnă mai multă sănătate? Cum? Ce implică? Ce presupune? La fel și la profesie. Ce înseamnă să fiu la un 8? Păi, înseamnă asta și asta și asta. Și cum le pun în practică concret? Bun, următorul. Mai e ceva sau simți că dacă le faci pe astea, tu vei ajunge la acel 8 în următoarele 3 luni? Da, e ok. Există ceva care te-ar bloca, te-ar împiedica și nu depinde de tine ca să faci acești 2 pași importanți? Da, ieșirea din zona de confort, adică să-mi acord acel timp pentru mine și să-mi organizez Go! timpul. Să mă respect, să-mi Let's ofer do it! acel timp. Super! Vedeți, ajungem la curajul acesta. Dacă vă creșteți vibrația, frica se duce. Când începe curajul de a ieși din zona de confort, indiferent că facem stângaci un lucru sau nu, celebrați. Celebrați fiecare pas mic de bebe. Așa am făcut eu, mi-am dat la șuturi în funduleț. Am ieșit azi puțin, mâine puțin, am făcut o grămadă de gafe, de greșeli, dar n-am rămas în zona de confort, da? Asta e secretul. Ăsta e secretul. Felicitați-vă pentru fiecare mic succes. Stați cu voi, celebrați, beți o cană cu ceai, vedeți un film bun și așa mai departe. Dar să știți voi că ceea ce v-a ieșit în ziua aia, voi ați sărbătorit. Și tot așa. Și Melcu cu casa în spate a trecut linia de sosire, așa că nu e nicio problemă. Mai departe, la stare financiară, unde vrei să ajungi în următoarele 3 luni, le facem mai repede. Acum accelerăm, doar ca să replicăm procesul și să înțelegeți, pentru că nu putem face totul cu lux de amănunte, dar e bine ca să avem o orientare. Deci unde ai vrea să ajungi în următoarele 3 luni? De la 7 la 8. Ce ar trebui să faci realistic vorbind, ceva ce ține de tine, ca să ajungi în 3 luni la 8? Să-mi organizez mai bine cheltuielile. Ok, organizarea bugetului. Altceva? Dacă ar fi să exprimi în bani, ce ar însemna pentru tine concret de la un 7 la 8? Doar organizarea bugetului sau mai vrei să aduci un plus pe lângă ceea ce tu câștigi? Da, să aduc și un plus. Cât e acel plus pe lună cuantificat în lei, în euro, în ce vrei tu? Nu te întreb cât ai acum, cât trebuie să fie acel plus ca tu să simți că ai ajuns la 8. Stabilesc o sumă? Da, cât ai vrea să fie în plus ca să simți tu că ai ajuns la 8? În plus față de ce ai acum? 500 de euro. 500 de euro plus.
Și te rog frumos, pentru că nu mai avem acum timp, să scrii toate acțiunile, activitățile și ce ai putea tu face pentru a avea acești 500 de euro în plus. Da? Adică găsește toate mijloacele, modalitățile prin care tu poți genera cei 500 de euro. Fie că economisești, că să reduci bugetul, că te organizezi mai bine, tu știi. Ok, mai ai altceva de făcut ca să simți că ai ajuns la un 8 sau astea două pentru început sunt cele mai potrivite? Pentru început, da, e potrivit. De când le pui în practică? Când îți faci planul de organizare? 12-12. 12-12, eram sigură. Ok. Unde crezi că ești acum în domeniul dezvoltării personale, realistic vorbind? Care crezi că este nivelul tău? Unde te afli? 8. 8. Bun. Unde vrei să ajungi în următoarele 3 luni? Sau simți că acest 8 pentru o perioadă este rezonabil pentru tine? E ok acest 8. E ok. Deci în următoarele 3 luni, aici lăsăm cum este, da? Bun. Îl Mai menținem departe. la 8, că și acolo e... Exact, adică te menții la 8, este o provocare, într-adevăr. Bun, hai să vedem în relații, dacă e să faci o medie, unde crezi tu că te afli? Păi ăsta mi s-a părut, da, tot 4, ca la sănătate. Ok. Unde vrei să ajungi în următoarele 3 luni și ce relații vrei tu să îmbunătățești ca să ridici scorul, să spunem? Mi-ar plăcea să ajung la un 7, dar nu mi se pare realistic. Bun. Realistic, care ar fi mai degrabă, 6 sau 7? 6, da. 6. Ce ar trebui să faci tu concret sau ce relații ai dori să îmbunătățești ca să simți că ai ajuns la acel 7? 6, pardon. Ce ar trebui să se întâmple? Um, Cum îți dai seama că ai ajuns la acel 7? să am relații mai apropiate cu familia care mi-e în România, adică să îmi renuiesc Ok. anumite legături. Deci, apropierea cu familia. Ce înseamnă pentru tine concret a te apropia de familie? Telefoane zilnice, Telefoane, da, sărbători video, împreună? Scrie da. acolo ce înseamnă pentru tine asta și scrie concret ce ai putea face, da? Nu avem timp acum, dar asta înseamnă să vezi cum înțelegi tu această apropiere prin acțiuni concrete. Păi să vorbim la sfârșit de săptămână, să ne vedem la masa de Crăciun, să ne susținem moral, să ne îmbrățișăm, să ne încurajăm în situații, da? Scrie exact ce ar trebui să faci tu sau ce ar trebui să manifesti în planul ăsta 3D în relațiile de familie, ca tu să simți, realistic vorbind, că poți ajunge la 6 și chiar să ajungi la acest 6. Da? Da. Pentru că nu se îmbunătățesc relațiile dacă nu vii și tu cu partea ta. O relație înseamnă cel puțin 2 persoane. Ok? Mai e și altceva în afară de relația de familie sau doar aici simți că dacă vei lucra, vei atinge în primă instanță acel 6 pe care ți-l dorești la nivel de relații? Și în cuplu. Relația de cuplu. Ce vrei să îmbunătățești cu precădere în relația de cuplu ca să simți că ajungi la un 6? Comunicarea. Comunicarea. Ce anume din comunicare? Unde sunt cele mai mari provocări? Pe asertivitate, pe a-ți exprima emoțiile, pe... nu știu. Tu știi. Concret, ce ar trebui să se întâmple sau să se manifeste între tine și partener la nivel de comunicare? Dă 2-3 exemple, astfel încât tu să simți că ai ajuns la 6 și că ai bifat acest obiectiv. Păi să ne acordăm și timpul necesar, să ne ascultăm, să schimbăm. Okay. Scrie acolo, timp de calitate, de să ne acordăm timp, să ne ascultăm. Bun. Și întreabă-te, ca să ajung să am timp de calitate și să ne ascultăm, ce ar trebui să fac eu concret? Bănuiesc că trebuie să-i spui soțului, nu, nevoile tale, că nu așa eu vreau, dar dacă nu-i spun soțului ce vreau și el nu e de acord, planul ăla nu pot să-l fac doar eu, singură, că e vorba de o relație de cuplu. Da? Deci, reflectează sau, cum se spune, reflectă asupra acestei situații și întreabă-te ce anume aș dori să se întâmple concret la nivel de relație, în așa fel încât eu să simt că am îmbunătățit comunicarea și am ajuns la un 6.
Dacă sunt și alte aspecte în afară de comunicare care trebuie îmbunătățite, ca să simți că ai ajuns la un 6, gândește-te exact cum ai vrea să se manifeste ele în planul acesta 3D și găsește mijlocul prin care tu poți să îi le comunici partenerului și să le puneți în practică împreună. Ok? Ok. Care crezi că este domeniul care te trage cel mai mult jos în acest moment și care crezi că este domeniul care te ridică și le echilibrează cumva și pe celelalte? Relațiile mă trag în jos, domeniul Ok. relațiilor și domeniul de dezvoltare personală, clar, mă trage în Te sus. ridică. Ce ai vrea să îmbunătățești cu prioritate? Sau ce crezi că ar trebui să îmbunătățești cu prioritate ca să mai ridice puțin și pe celelalte? Mă refer la lucruri care tu ai considerat acum că sunt vulnerabile. Unde crezi că este domeniul pe care ar trebui să lucrezi cu prioritate în următoarele 3 luni? Sănătatea. Sănătate. Ok. Felicitări! Da? Deci întrebați-vă cum ar fi această călătorie în viață dacă noi nu echilibrăm această roată și cum ar fi dacă noi încercăm să rotunjim acolo unde mai avem de lucru, da? Dacă uneori nu sunt toate la același nivel, dar o roticică cu mici denivelări funcționează, dar când sunt foarte mari discrepanțele, ne zguduie foarte tare. Despre asta este, despre a echilibra cumva. Nu trebuie neapărat să fim peste tot la 10. Nici eu nu sunt la 10, dragele mele. Am și eu atâtea provocări, deși lucrez de atâția ani în mod conștient. Și când mai vine una caldă, stau să văd unde am resurse ca să o echilibrez pe asta acum. Și jonglez cumva cu asta. Deci viața despre asta este, despre a învăța cum să gestionăm provocările. Nu înseamnă că scăpăm de ele dacă noi facem dezvoltare personală. Învățăm doar să percepem diferit și să ne raportăm diferit. Eu mi-am încheiat prelegerea, vreau doar să trag niște concluzii și să vă spun că această roată a vieții poate fi folosită și de voi cu clienții, dacă lucrați cu oamenii, sunteți terapeuți, chiar dacă nu sunteți coach, da, vă aduce o mare claritate asupra problematicilor, problemei și provocărilor pe care o persoană le are în viață, cum puteți să-l ajutați, deci veți ști unde puteți interveni mai mult ca să fiți și eficienți. De asemenea, vă ajută să vă măsurați obiectivele, să vedeți ce schimbări majore vă doriți și în ce domenii ale vieții este necesar să faceți acele schimbări majore, da? Se fac și la începutul unui proces, fie de coaching, fie de consiliere, aceste roți ale vieții, eu îi spun diagrama stării de bine sau diagnoză. Puteți să o denumiți cum simțiți și la final, sau chiar la mijlocul procesului, depinde dacă e un proces mai lung. Dragele mele, acestea fiind spuse, eu vă invit cu mare bucurie în ianuarie să continuăm această călătorie și să vedeți cum puteți să vă optimizați în cei 4 stâlpi de susținere wellness, stâlpul emoțional, mental, spiritual și cel fizic legat de resursele noastre de care avem nevoie în ceea ce privește corpul nostru, în primul rând, și sănătatea, da? Și o să învățăm exact cum putem optimiza aceste resurse în așa fel încât noi să ne putem atinge mai ușor obiectivele și să fim într-un echilibru, la nivel personal cel puțin. Și persoanele care nu au primit încă acel voucher, că ne-am gândit ca cine rămâne până la finalul acestui webinar să primească din partea noastră cadou un voucher prin care, valorificându-l, să obțină o reducere considerabilă și să poată intra în acest program, să spunem, printr-o contribuție modică, așa încât să primească cu bucurie și nu din energia aceea costisitoare, să spunem, și a ideii că nu își permite programul. Programul care va începe în ianuarie va fi, să spunem, ca o hartă, ca o, nu știu cum să vă spun eu, un puzzle în care fiecare își găsește propriile piese și le îmbine cât mai armonios cu putință la finalul programului, în așa fel încât el să atingă echilibru și să învețe să lucreze cu propriile resurse și să le aducă în armonie. Eu vă aștept cu drag pe cei care v-ați înscris deja, vă felicit și o las pe Mihaela să vă dea mai multe detalii. Dacă la un moment dat o să ies din Zoom, să îmi fie cu iertare, trebuie să intru la fix în alt Zoom în care sunt speakerul principal și
Fără Da, mine, te înțelegem noaptea și începe și îmi cer iertare, am prelungit cât am putut, acolo aveam de la 7:30, dar zic, haide să mai obțin o derogare de 30 de Înainte de minute. a ieși tu, Aida, aș vrea să te întreb pentru partea aceasta de bonus de care vorbeam, ca noi să lucrăm pe obiective aliniați fiind cu valorile noastre. Pentru tine este potrivită data de 29, adică ești disponibilă? Tot așa să lucrăm în jur de o oră și jumătate. Spuneți-mi ziua, pentru că luni, marți și miercuri, în principiu, de la 19:30, 20, în miercurea, sunt prinsă în niște webinarii pe care nu prea le pot muta. Haide să spunem că într-o zi de luni aș putea să trișez. E bine. 29 este vineri. E perfect pentru Da, mine. zic să nu fie, deci să fie după Crăciun, nu foarte aproape de Revelion, că deja 30-31 suntem toți mai agitați, dar destul de aproape de Revelion, astfel încât noi să avem claritate maximă pentru anul următor. Exact. Și aș vrea să știu dacă Și și chiar pentru e ok data de 29. e ok pentru voi 29? Mâna sus pe ecran dacă e ok. Să dau aici pe... Și pot să mai spun 2-3 vorbe, că Da, te rog. nu mai pot. Sigur, da. Vreau să spun că acest voucher pe care îl primiți cadou, cele care primiți voucherul în seara aceasta, pentru că au mai fost o serie dată, este cu energia lui 12/12, deci el se activează din 12/12 și puteți să-l folosiți până pe 15, inclusiv achiziționând, deci înscriindu-vă în programul acela 4 stâlpi wellness pentru vindecători și pentru terapeuți, da? Și mai mult decât atât, vedeți că fiecare are o serie acolo, iar la detalii plată scrieți practic acea serie unică. Aceste vouchere au fost nominale, deci vin cu o energie aparte. Eu când fac aceste vouchere, să știți că menesc pentru fiecare om dacă e pentru el programul și e pentru creșterea lui și pentru binele lui și să vină în program. Că nu toată lumea își va valorifica acest voucher, să știți, ci doar cei care au într-adevăr nevoie. Deci ele cumva au și o conotație energetică, nu sunt întâmplător făcute, da? Ideea este că până data viitoare, pe 29, ca să ne atingem scopul, vă rog frumos să reflectați la ceea ce am făcut astăzi, la roata vieții, și să scrieți toate obiectivele voastre pe fiecare domeniu principal al vieții și unde ați dori să ajungeți. Deci faceți-vă un fel de plan de acțiune, iar data viitoare noi vom analiza mai în detaliu și vom lua acele obiective unde considerați că aveți ceva provocări și ne vom asigura că ele sunt niște obiective SMART, adică că facem un plan de acțiune care să și funcționeze. Pentru că în orice plan de acțiune, nu doar că trebuie să fie cu dată, cu termen și trecute acțiunile. E vorba, și Mihaela știe cel mai bine, e vorba și de o anumită atitudine interioară, de respectarea anumitor legi ale prosperității, anumitor legi interioare. Este vorba de vizualizare, de credință, deci este un proces întreg. Plus că e vorba și de conștientizarea valorilor. Dragile mele, eu vă doresc succes. Simt aici că sunteți niște persoane extraordinare, care știți mai multe decât mine în anumite privințe. Eu de-abia aștept în programul mare să facem schimb de experiență, să aflu și de la Mihaela, din cunoașterea ei, pentru că știe foarte multe lucruri și eu sunt foarte captivată de fiecare discuție pe care o am cu Mihaela. N-aș mai închide telefonul. Așa e în curgere. Și vreau ca fiecare dintre voi în anul următor să intrați cu energia asta și credința că sunteți niște surse infinite, că aveți potențialul care trebuie, că aveți toate resursele în așa fel încât în 2024 să dați harul și darul vostru mai departe. Vă mulțumesc din suflet! Mulțumim foarte mult, Aida. Eu personal îți mulțumesc pentru că ai acceptat această invitație de a fi în acest program cu mine și de a fi împreună cu noi, de fapt. Știi cât de mult mi-am dorit să aduc programul acesta în comunitatea noastră prin intermediul summitului în principal, pentru că, exact cum ai spus tu, eu deja știu că avem oameni valoroși care fie încă nu își conștientizează valoarea, fie încă nu și-au dat seama de darurile divine pe care le au sau
nu le valorifică, deși au foarte multe cunoștințe, au multe cursuri în spate, au multe de oferit, din diferite motive nu au reușit să le scoată în față și de-aia poate există acel decalaj, iată cum spunea și Valentina, între anumite domenii ale vieții. Deci nu s-a ajuns la acea armonizare și la acel echilibru pe care de fapt ni-l dorim cu toții. Încă o dată mulțumesc, mult succes în ceea ce faci și cu mare drag ne revedem pe 20. O să vin aici și 10 minuțele alături de voi pentru eventualele întrebări. Și am o informație, uitați, poate nu întâmplător, dar din dar se face rai, fiindcă baza este sănătatea, să spunem, și vitalitatea. Evenimentul în care eu urmează să intru, chiar despre asta este. Dacă vreo persoană dintre voi are nevoie, eu i-am lăsat linkul Mihaelei, nu se știe. Poate găsiți acolo o soluție pentru anumite provocări pe care le aveți acum pe parte de sănătate și pe parte de vitalitate, pentru că de aici pleacă totul. Eu nu vreau să promovez aici nimic, dar e posibil să găsiți un răspuns acolo și, Mihaela, dacă cineva este interesat, poți să dai linkul de acces și chiar vă aștept cu drag alături de noi. Mulțumesc din tot sufletul. O seară plăcută și mult succes în continuare. Te las, Mihaela, să oferi darurile celor care au de primit voucherele și toate indicațiile de care au nevoie. Seară minunată! Mulțumim și succes! Haideți să iau de aici pinul. O să vă invit să vă deschideți microfoanele. O să dau și stop înregistrare, pentru că mi-ar plăcea câteva minuțele să avem o discuție liberă. Nu mai puțin să vă pot opri înregistrarea, pe aici la mod.